Salut! Azi o să vă fac prezentarea la noul meu tractor, un Same Dorado 66, are 70 de cai. Da? Este cu încărcător. Încărcătorul este Sigma. Are un rezervor de 100 de litri. Asta e spatele. Aici priza de putere. Am priză reglabilă. Aici este bușon de ulei. Cum am spus, 3 prize hidraulice. Mai dat de la tiranți. Tirantul central. De aici reglez priza de putere pe 540 și 750. Asta e spatele. Aici este filtrul de aer de la cabină, girofarul. De aici decuplez brațul. Asta e brațul. Saltă undeva la 900 de kg o tonă. Motorul este în 3 pistoane. Să trecem la interior. Asta e volanul. De aici cuplez priza de putere pe față. De aici avariile. Asta e bujia. Contactul. Aceasta e inversorul. Cutia de viteze. Și am aici jos reductorul. Asta e cuplarea sateliților. Asta e priza de putere pe spate. Și asta e 4x4. Astea sunt manetele la tiranți. Hidraulicele. 3 cum v-am spus. Și asta e la joystick-ul de la încărcător. Asta e frâna de mână. De aici reglez priza de putere pe 540 și pe 750. Mai am o opțiune și pe 1000. Asta e volanul. Deci la jos îi punem și contactul. Am 1438 de ore la el. Am aici castofonul. Clima. Este de fapt aceu. Și cam asta e tractorul. Mare lucru nu e simplu. Am de aici reglez debitul la pompa hidraulică, cât să-mi bage. Astea sunt frânele, ambriajul, e cu cutie manuală. De aici reglez volanul sus-jos. Din pedala asta îl dau în față. Asta e paralarul. Am aici girofarul, luminile față-spate, ștergătorul față-spate. Asta e tabloul de siguranțe, lumină din interior. Și cam asta e tractorul. Ce să vă mai arăt eu prin tractor? Cam asta e. Revin dacă vă mai arăt ceva. Așa, am uitat să vă arăt butonul ăsta. Ăsta când îl apăs, îmi ține motorul turat la 2000 de turații. Este un cruise control, ceva de genul, cum să vă spun eu. Și asta e accelerația de mână. Așa, am revenit de jos. Am și priză, asta e priza pe față. Și tiranții. Am tiranți pe față. Asta e filtrul de ulei. Și de aici, din mufele astea, reglez priza pe 1000. Uitați, am aici încă 2 mufe. Dacă le bag pe acestea, am priza pe 1000. Așa este pe 540 și 750. Ăștia sunt ancorele. Aici e priza de la remorcă. Aici am depus apă sau lichid de parbriz. Asta e bidonașul de returi de la hidraulice. Și cam atât e cu spatele. Mare lucru nu e. E simplu. Aici cupla pentru remorcă. Da, și cam asta e cu tractorul. Cu prezentarea lui.
Sper că v-a plăcut, să-mi dați și mie un like și să vă abonați la canal. Și o să revin cu episoade.